Bă, dar... Ok. Nu s-a autat. Nu s-a pe nimeni, boys. De ce tot pupă? Ok. Este așa. Oh my god. Oh my god. Nu știu de tare acolo. Mamă. Să fie la mine, boys. Vine la mașină. Oh my god. Nu intra mașina, nu intra mașina, nu intra mașina, nu intra mașina. Boys. Nu văd pe nimeni, man. Poate să faci. Uite. Bum, nu. Sunt mai mulți de 5. Îți ascunși pe acolo mai mulți de 5. S-a putut întrebat. Nei! Nu trage, nu trage. Listen! Boys. Nu cred. Nu cred, nu! Nu, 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 nu. Fugi! Nu te lasă mori! Lasă-mă moare! Mori! Mor! Mor! Oh my god, nu se acolo! Oh my god, fugi! Baboiul, fugi! Repede, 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 repede! Oh my god! Oh my god! Bă, am vrut să-l execute, boys! Nu mai am gloanțe! Nu, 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 te rog, încarcă, te rog, încarcă, te rog, încarcă, nu mai am gloanțe! Please! Please, mă, boy, te rog! Oh my god! Trebuie să mergem jos, boys! Trebuie să mergem jos! De urgent!